Casa de Cultură George Suru din municipiul Caransebeș a găzduit cea de-a 10-a ediție a manifestării Bandaj pe lacrimi. Ediția din acest an a fost una aniversară din mai multe motive, printre care și faptul că profesoara Cecilia Clipa, cea care a coordonat încă de acum 10 ani acest proiect cultural-social-educativ, a împlinit o frumoasă vârstă. Evenimentul este unul menit să aducă un strop de bucurie în sufletul unui adolescent cu grave probleme de sănătate din Caransebeș. Elevii de la Cede Loga s-au mobilizat și au făcut un impresionant spectacol artistic pe scena Casei de Cultură, de la care nu a lipsit muzica, dansul, jocul popular, teatrul și cântecul, toate puse în scenă de elevi talentați ai școlii. În acest an a venit pentru participanți și o mare surpriză. Pe scena Casei de Cultură a urcat și Petrică Miulescu Irimică. Îndrăgitul solist bănățean a susținut un recital pentru participanții la spectacol. Bănăța ca ta, ca de pământ legat, în suflet o viață, mi-al meu banat. Bănăța ca ta, ca de pământ legat, în suflet o viață, mi-al meu banat. Până inima mi-o pace, la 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 la. Ce banat nu-i sta de pace, la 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 la. Că banat o fi mereu, la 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 la. Ce te sufletul meu, na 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 na. Mașin nașe sprășenat, îi șa sară ce am așteptat, îi șa sară și-a luat în sară cu dor de la inimioară, cu dor de la inimioară. Ai cântat foarte frumos, te-am văzut pe scenă. Ce înseamnă pentru tine? Ți-a plăcut să te implici, să cânti? Da, întotdeauna să mă implic este ceva parte din mine. Îmi place foarte mult să ajut, să fiu acolo când este nevoie. Și dacă Bunul Dumnezeu mi-a dat talentul de a cânta, de a încânta lumea, de fiecare dată încerc să particip acolo unde pot și acolo unde sunt dorită și să aduc zâmbetul pe buze tuturor persoanelor care mă urmăresc și mă apreciază. De când cânti? Am pasiunea aceasta de mică, dar serios, așa, de vreo 3 ani, de când am apucat și școala de canto. Sunt la Școala Populară de Arte din Reșița, la doamna Inela Bădălan, pe care o salut și o iubesc din suflet. Și nu numai, am acasă, să zic așa, un as în mânecă întotdeauna, pentru că tatăl meu este muzicant, este saxofonist și întotdeauna m-a îndrumat către cele mai bune căi. Și îți place să fii? Îmi place foarte mult, îmi place, m-a îndemnat să fac tot ceea ce îmi place și m-a ajutat atunci când am avut nevoie, în orice punct de vedere. A fost o mulțumire și a fost o plăcere. M-am bucurat că pot să ajut și că pot să fac ceva, să schimb ceva în ceea ce ține lumea asta și cred că fiecare dintre noi ar trebui să facem câte o chestie de genul. Indiferent dacă e mai mică sau mai mare. Bandaj pe lacrimi nu e doar o campanie, cum am zis și pe scenă, este și o familie în care mă bucur că am putut să intru și să fac parte din ea și sper că de-a lungul anilor să o fac în continuare și să se mai practice acest voluntariat. Da, am învățat că oricât de greu ar fi și indiferent de probleme și de certuri sau neajunsuri pe care le avem, să continuăm și să dăm cât mai mult putem noi. Ești mulțumită la finalul campaniei? De obicei, da. Sper și azi să fiu mulțumită, sper ca în fiecare an să fim toți mulțumiți și în special trebuie să fim mulțumiți de noi, pentru că dacă nu suntem mulțumiți de noi, nu o să iasă nimic. Fără răbdare și fără mulțumire față de noi, nu iese nimic. Sincer, da, am văzut pe chipul doamnei Clipa că se bucură, chiar dacă nu ne-a ieșit totul exact cum am vrut noi. Încercăm să facem să iasă cât mai bine și să dăruim experiența asta cât mai departe, să vadă toată lumea că se poate și că putem să ajutăm dacă ne dorim. A fost o experiență de neuitat. Cred că o să împărtășesc tuturor experiența asta și aceasta de anul ăsta și din anii viitori și din anii trecuți.
mă bucur foarte mult că am luat parte la acest spectacol și că am putut să mă implic și să împart bucurii oamenilor, să aduc un zâmbet în casele oamenilor. Am învățat să fiu mai bună, să am mai multă răbdare cu colegii mei, cu oamenii din jurul meu. Am învățat multe lecții făcând acest spectacol. O ediție aniversară și am încercat să facem mai frumos ca în fiecare an. În fiecare an încercăm să evoluăm și să facem mereu ce e mai bun. E un proiect foarte frumos în care rămâne în amintirea tuturor, să-și dea interesul și să fie răbdători. Multă răbdare, trebuie multă răbdare. A fost destul de dificil, mai ales de fiecare dată când am pornit de la zero. Deși și anul trecut am participat la crearea ediția noua, din păcate nu am putut ajunge la spectacol, din păcate m-am îmbolnăvit chiar cu câteva zile și nu am putut ajunge, am regretat foarte mult. Iar anul acesta, deși că am crezut că va fi mult mai ușor, că avem experiență, nu a fost, a fost la fel, poate chiar și mai rău, dar am reușit să aducem totul la punct și să reușim. Față de anul trecut am știut unde am greșit, anul trecut am remediat, deși că nu pot să zic că a ieșit totul perfect și anul acesta am avut destul de multe greșeli, însă le-am remediat la timp și am reușit să iasă totul așa cum ne-am dorit. Ce le spune colegilor mai mulți? Să nu le fie frică să încerce, că deși e greu, e frumos. Mi-aș dori ca toată lumea să fie mulțumită și ca copilașul să fie, nu știu, nu neapărat mulțumit de noi, dar să fie bucuros, să știe că nu este singur, că este cineva lângă el. Fiecare experiență are și emoțiile ei și trăirile ei și fiecare experiență este unică până la urmă, iar bandaj pe lacrimi de la an la an, cu siguranță, este unic. Iar am prezentat, aceasta este a treia ediție în care sunt prezentatoare și mă bucur să mă aflu pe scenă și să incorporez, să mă mulez, să empatizez cu cei care vor veni în urma mea, adică momentele pe care le voi prezenta. Ce le-ai transmis colegilor tăi mai mici? Să învețe foarte mult, pentru că nu e ușor să organizezi un eveniment la o amplitudine atât de mare. Pentru că e vorba de resurse materiale, financiare, până la urmă umane. Pentru că dacă nu am fi noi oamenii, nu am face nimic. Trebuie să fim cât se poate de înțelegători și să avem grijă să nu supărăm oamenii din jurul nostru încercând să facem bine. Pentru că uneori binele ne poate face și rău, chiar dacă noi nu ne dăm seama, însă toate puse cap la cap și lucrând împreună prin muncă, ajungem la un rezultat incredibil. Cecilia Clipa, cea care a inițiat și coordonat de-a lungul celor 10 ani acest proiect, a precizat pentru presă: mulțumesc deopotrivă tuturor elevilor care au răspuns prezent la această acțiune caritabilă. Cel are în prim plan pe un elev în vârstă de 15 ani cu grave probleme de sănătate, dar și îndrăgitul lui solist de muzică populară Petrică Miulescu Inimică, care ne-a fost alături în drumul nostru de a crea noi legături între oameni și de a sări în ajutorul celor din jurul nostru. La manifestarea elevilor de la Colegiul Național Diaconoviș Loga a participat și inspectorul general școlar Lucian Miclău. Am participat astăzi la cea de-a 10-a ediție a Bandaj pe lacrimi, acestui proiect cu care se numește Bandaj pe lacrimi, organizat de către Colegiul Național C de Loga din Caransebeș, sub coordonarea colegiei mele Cecilia Clipa, inspector școlar pentru proiecte educaționale la Inspectoratul Școlar Județean Caraseverin. Am fost surprins de acest spectacol, am fost surprins de modul în care elevii și-au manifestat creația lor și bineînțeles că îi încurajez și pe alții să participe la acest proiect al Colegiului Național C de Loga din Caransebeș. We'll be right back.
10-a ediție. La fiecare dintre cele 10 ediții am participat și am fost alături de acest act caritabil. Într-adevăr, ne bucurăm din suflet că Colegiul Național CEDELOGA, împreună cu toate celelalte instituții colaboratoare, reușesc să facă, iacă, 10 ani de bandaj pe lacrimi, o activitate deosebită, un act caritabil deosebit, de unde venim de fiecare dată cu mare drag și cu sufletul deschis. Avem aici în suflet tot dragul și toată dragostea pentru dans, pentru cântec. Noi în cadrul ansamblului avem atât dansuri populare cu vârste cuprinse de la 4 la fără număr, zicem noi, nu cam dau pe manele, ci totuși primim până la 60, la 70 de ani. Cel mai în vârstă elev deocamdată pe care l-am avut a fost de 63 de ani. Și a reușit și dumnealui să învețe, era un moldovean venit aici în Caransebeș, mutat cu business-ul. Și de asemenea avem secție de canto, în cadrul ansamblului, de asemenea ne ocupăm de toate zonele, lucrăm dansuri de Banat de Munte, Banat de Câmpie, Maramureș, Oaș, Oltenia, Bihor, Sibiu, de asemenea avem etniile sârbești și țigănești. V-am văzut la fiecare manifestare, sunteți prezenți peste tot, puteți? Cum să nu, da? Suntem, oarecum, cred că denumiți de multă lume aici în care Severin, oamenii fără splină sau oamenii fără ficat. Într-adevăr, suntem foarte activi, hiperactivi și rezistăm din pasiune și dragoste pentru joc să jucăm cât de mult ar fi. În fiecare an, elevii se implică emoțional și creativ, interpretează piese de teatru, dansează, cântă și aduc astfel bucurie și sprijin celor în suferință. Banii colectați din vânzarea biletelor la spectacol vor reveni familiei elevului din Caransebeș cu probleme de sănătate. Proiectul caritativ Bandaj pe Lacrimi este mai mult decât un proiect caritabil. În acest proiect se îmbină acțiunile sociale cu cele cultural-educative.